Salutare prieteni, bine v-am găsit! Astăzi am pentru voi niște căști Bluetooth de la Andoul. Sper că am zis bine, de la fratele nostru chinez. Avem un BQ-S3. După cum se vede, eu l-am luat cu 69 de lei, ori puteți găsi echivalentul între 55 și 76 de lei. Eu l-am găsit la 69. Așa cum ne spune aici, avem un Bluetooth de 5.0 și căștile se poate conecta independent, adică poți folosi doar una dintre ele. În cazul în care rămâi fără baterie pe stânga, poți folosi pe dreapta cu aceleași funcții. Adică poți să răspunzi la telefon, poți să asculti muzică și ce mai oferă el. Bun, hai să vedem ce conține această frumoasă cutiuță, elegantă. De ce am făcut video asta? Pentru că mi-a plăcut basul de pe ele. Eu sunt nebunit după bas. Căștile care nu au bas și au foarte multe înalte sunt niște tuitere pentru mine. Ok, hai să vedem cum vine această pereche de căști într-o cutiuță foarte frumoasă, chiar mi-a plăcut și am vrut să vă prezint și vouă. Da? Acestea sunt căștile asemănătoare cu cele de la Apple, să zic așa. Sunt foarte drăguțe. Aici este cutiuța lor în care vine împachetat așa frumos și are o curelușă, nu știu, s-o agăs de ceva, foarte frumoasă și foarte elegantă. Mai vine cu un încărcător USB-C la USB-A. Poți încărca această cutiuță, bineînțeles, și cu încărcătură de la telefon și, bineînțeles, instrucțiunile de folosire, manualul de folosire și ce mai zice ei pe aici, frățiorii ăștia ai noștri chinezi, site-ul lor, prezentare, ce mai are ei de vânzare, mouse, tastature și așa mai departe. Hai să dăm pasta la o parte și să vedeți cam cum se pune aceste căști. Să ia, să pune în locașul lor și după cum ați văzut, imediat a intrat la încărcare, cum să zice, da? Aceasta este ledulețul, nu știu dacă focalizează asta bine, uite. Acesta este ledulețul de la cutiuță, unde încarcă, prezintă bateria și încarcă căștile, iar LED-ul roșu de la căști înseamnă că există prezența de încărcare acestor căști. Se conectează foarte ușor, găsești numele pe Bluetooth exact cum scrie aici, BQ-S3 și te-ai conectat imediat. Stă foarte bine în urechi, v-am spus, îmi place foarte mult basul, se aude foarte bine pe bas. Sunt elegante, negre, ușor de folosit. A desfăcut cutiuța. Apropo, uite, pot să fac așa de 10 ori. Uite, fac și mai tare. Deci nu iese. E un magnețel acolo, a pus fratele meu chinez aici un magnetă extraordinar. Îl trage foarte, de-abia îl desfac. Ți-a luat casca, pac, ai băgat-o în ureche, s-a conectat cu telefonul. Uite, deja acum caută conectivitate. Cum se zice? E în pairing acum. Sunt foarte drăguțe. Să vedem dacă focalizează, dacă pune așa mâna, da? Uite-l. Deci sunt aproape identice cu cele de la astea de la Apple. Nu știu ce mai are. Parcă și Huawei mai are. Uite, ca să facem și așa un mic exemplu cu rețeaua. Avem aici un Huawei. O să-i facem și lui un fel de unboxing. Imediat. Căutare dispozitive. Hai să scoatem casca. Da? Am scos casca. Acum clipocește LED-ulețul, trebuie să-l găsească. Hai să vedem dacă se conectează. Dacă găsește. Primul. Cred că am scos eu cam târziu. Nu e problemă. Uite-l. BQ-S3. Da? Ăsta este BQ-S3. Exact cum scrie și pe cutiuță. BQ-S3.
BQS3. Hai da, apoi s-a conectat imediat. Eu le-am conectat la telefonul pe care filmez. Apropo, la telefonul pe care eu filmez am un Infinix. Nu știu dacă ați auzit de așa ceva. E un Infinix extraordinar care o să vă prezint într-un video separat. Ce am eu aici? Am un Huawei Nova Y90. Foarte frumos și elegant. O să-i fac și lui un video, dar până atunci mai durează. Sper că v-a plăcut acest video scurt. Am făcut o mică prezentare, un fel de unboxing cu review cu tot, să zic așa. Și sper că v-am dat o idee la o pereche de căști, să zic mai pe low cost și de calitate. Că zic de calitate, calitatea sunetului. Acum, bineînțeles, la prețul ăsta nu zic că o să găsești noi cancelling sau ce mai are celelalte care sunt competitoare și care sunt de brand și sunt la prețuri de la 300 de lei în sus. Da? Deci asta e la 69 sau 55, cam pe acolo bate, dar sunt niște căști decente, bune, ușoare, da? Uite, să vă mai arăt încă o dată. Ele nu sunt perfect rotunde, aici e puțin plat, dacă vedeți, e foarte plat. Are touchscreen pe el, cu comenzi, da? Dacă apeși o dată, pui pauză, să zicem, muzică, dacă apeși de 2 ori, dai volumul mai tare, de 3 ori dacă atingi, îmi se pare că schimb melodia sau ceva de genul. Nu prea le folosesc eu, dar dacă vă ajută, automat o să vă placă. Știu sigur asta. Și așa cum spuneam, pentru prietenul meu care a spus că nu e ok fundalul cu floricele, am pus și eu laptop pentru că nu am deocamdată o masă specială, nu am nicio cameră specială. Eu editez în capul acela. Deocamdată sunt low cost și eu nu am atâția bani încât să-mi permit niște dotări mai bune. Sper că v-a plăcut asta. Eu vă arăt din ce am, din ce folosesc de zi cu zi și care sunt la bani puțini. Pentru că majoritatea celor care sunt pe acest canal vă oferă numai din astea scumpe. Eu zic scumpe pentru că nu toată lumea își permite să cumpere o pereche de căști de 4 milioane sau 5 milioane sau un smartwatch de bani ăștia. Și v-am făcut review-ul la smartwatch-ul ăsta de la Huawei. E Fit 2, parcă, nici nu mai știu care e. Nu, Fit normal. E primul Fit, al doilea Fit încă nu l-am. Urmează să l-am și pe acela. Dar e la un preț bun, 200 și ceva de lei. Cam atât a fost, sper că v-a plăcut, aștept comentarii, dacă aveți ceva de spus, dacă trebuie ceva modificat, eu țin cont de părerile voastre și pentru feedback-ul, cum să spunem, al vostru, eu am să țin cont și o să fac tot posibilul să fiu și eu cât de cât în standard, chiar dacă nu am scule așa performante. Vă mulțumesc frumos! Toate cele bune și vă mulțumesc că ați fost până la final aici. Nu uitați un like, un share și un subscribe. Mă ajută foarte mult și pe mine. Măcar pe mine un picuț.